Salutare toată lumea, sunt Cane și astăzi vom face niște rap. Hei, am venit să fac un rap de tot căcatul, sunt cel mai tare din parcare. Deci trebuie să lucrăm la câteva coreografii de rap. Cum ar fi, hei, am venit să fac un rap de tot căcatul, sunt cel mai șmecher din parcare, deci stați puțin până o scurtă pauză! Trebuie să mai lucrăm la coreografia de rap. O să fac deja, cum să spun, sunt în grup cu câțiva, nu pot să mai exprim, youtuber faimoși, Gamios, Regent, și altele, The Link și alți. Da. Mulțumesc că m-ați urmărit, dați un like, abonați-vă, lăsați niște comentarii mai jos și o să vă las câteva linkuri în descriere. Eu am fost Canici și pa, pa!